Stimați consilieri, stimați invitați, bună ziua! În conformitate cu cererea întâlnirii de consilieri aleși, a fost convocat ședința extraordinară de astăzi, la care sunt prezenți 16 consilieri. Ședința nu este deliberativă. Eu vă mulțumesc pentru participare și sperăm că la următoarea ședință ne vom întâlni cu ședința deliberativă. Lipsesc fracțiunea Partidului Socialiștilor, fracțiunea Partidului Democrat, domnul Cazac Nicolae, domnul Palade. Ei lipsesc nemotivat. Pășeți asta o remarcă pe procesul verbal, că ei lipsesc nemotivat. Domnul este procedură. Da, dumneavoastră sunt în coridor, dar nu. Stimați colegi, stimați cei prezenți în sală, astăzi noi ne-am convocat această ședință conform procedurii, conform în urmă la 11 a consilierilor raionali. După cum a declarat doamna secretară, ședința nu are loc, deoarece nu este forum ședinței de azi. Din discuții cu alți colegi din partea altor formațiuni poliției urmau să se prezinte la ședință. Odată ce nu s-au prezentat, vă dați seama care este intenția lor, da? Și totodată cele invocate de dumnealor, precum că au grijă de cetățenii raionului Fălești, că au grijă de cetățenii, de angajații Consiliului Raional, demonstrează încă o dată că au nevoie doar de ambițiile lor personale, interesele lor personale și doar atât. În rest, pe dânsă, mai puțin îi afectează această... Noi azi mergem pe procedură, conform procedurii legale. Astăzi vom depune iarăși cerere de convocare a ședinței. Da? Unde, dacă nu, iarăși nu se vor prezenta, vor fi aleși atât conducerea Consiliului Raional, cât și votarea proiectelor de decizie cu majoritatea celor prezenți în sală. Noi nu ne vom lăsa intimidați, nu ne vom lăsa provocați de persoanele care fac diferite jocuri și spectacole. Vă mulțumesc pentru atenție.